Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii aprilie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Săgetător. Haideți să vedem ce aduce luna aprilie pentru voi, dedicat, astrologic vorbind, dar și prin cărțile de tarot. În primul rând, pe data de 3 aprilie, Mercur va intra în semnul Taurului, în casa voastră a 6-a. Taurul reprezintă simțul tactil, reprezintă zona gâtului, chakra vorbirii, este guvernat de planeta Venus, iar casa 6 are legătură cu sănătatea, cu rutina voastră de zi, cu mersul la serviciu, cu animalele de companie și cu modul în care voi efectiv trăiți zilnic. Taurul este semnul banilor, al iubirii, al stimei de sine, al modului în care voi apreciați ceva sau pe voi înșivă. Drept urmare, cu planeta gândirii aici, putem simți o mică lentoare sau încetinim puțin ritmul și începem să ne mai gândim și la noi. Este indicat pe parcursul lunii aprilie să fiți atenți la voi, la corpul fizic, la rutina voastră, regimul alimentar, ce relație aveți cu mâncarea, dacă mâncați suficient de bine sau de sănătos, cum stați cu sănătatea și ce anume faceți, pentru că s-ar putea să fiți nevoiți să călcați puțin frâna și să vă odihniți mai mult sau să faceți lucrurile mai eficient, mai sistematic, mai organizat. Pe data de 6 aprilie va avea loc evenimentul de lună plină din Balanță. Pentru voi această lunație se va petrece în casa voastră a 11-a. Luna plină vine cu finalitate, vine cu încheiere, vine cu nevoia de a curăța. Iar casa 11 este casa onorurilor, a țelurilor înalte, a planurilor de viitor, a grupurilor de oameni din care facem parte, a statutului social, a grupurilor sociale. Este cumva scena lumii. Acest eveniment astrologic vine și spune: ești sigur că te afli, te regăsești în grupurile potrivite de oameni alături de care să-ți clădești, să-ți consolidezi un viitor bun? Ești sigur că nu pierzi vremea în anumite direcții din viața ta? Sau cum poți face tu acum, prin conștientizarea tiparului pe care îl ai, la nivel de rutină, zi de zi, să îți îmbunătățești viața? Ce anume nu faci bine zi de zi sau unde anume te încurci tu singur și nu poți avansa, nu poți urca o treaptă, nu îți poți manifesta dorințele, țelurile, planurile de viitor? Această lunație ne dă șansa, ne dă oportunitatea să curățăm, să schimbăm ceva în bine la noi. Pe data de 11 aprilie, Venus intră în Gemeni, în casa voastră a 7-a, casa relațiilor de lungă durată, a parteneriatelor de tot felul, a justiției. Venus este planeta iubirii, a banilor, a comunicării, a frumuseții, iar Gemenii sunt semnul intelectului, al comunicării, al gândirii. Deci planeta banilor în semnul comunicării înseamnă magnetism. Posibil să aveți acum ocazia să atrageți către voi oamenii potriviți vouă. În primul rând, la nivel de relație, să cunoașteți pe cineva sau în sfârșit să vă convingeți că persoana cu care vă vedeați așa din când în când este cea alături de care vreți să intrați într-o relație solidă. Puteți încheia noi parteneriate, puteți avansa la nivel profesional, sunteți magnetic și practic ceea ce căutați voi este fix după colț, așteaptă să fie găsit. Tot aici puteți acum să vă susțineți o cauză, să susțineți niște cursuri, niște discursuri care să atragă noi parteneriate, să faceți vânzări, să faceți contracte de vânzare, cumpărare și așa mai departe. Pe data de 20 aprilie va avea loc cea de-a doua lună nouă din Berbec, însă de această dată la 29 de grade Berbec, care este deopotrivă și eclipsă de soare hibridă, un eveniment foarte puternic, cu care ne-am mai întâlnit cam acum 18 ani. Și va relua aceeași temă a curajului, a propriei identități, a lucrurilor care ne motivează lăuntric, a sensului vieții noastre, a modului în care vrem să fim văzuți, auziți, dar și prin care să ne mulțumim noi pe noi înșine. Și toate acestea vor avea loc pentru voi în casa a 5-a, în casa romanței, în casa pasiunii, în casa hobby-urilor, în casa creativității. Sunteți îndemnați acum să vă întoarceți puțin în trecut, în cazul în care se aplică informația pentru voi, și să vedeți ce v-ați dorit din tot sufletul atunci. Pentru că acum aveți încă o șansă, este acum ori niciodată pentru foarte mulți dintre noi. Pentru cei care nu aveți vârsta să vă întoarceți în trecut, este o ocazie acum să faceți ceva pentru voi.
să vă uitați la pasiunea voastră, să aveți curaj, să urcați pe scenă, să faceți un vernisaj și așa mai departe. Această casă are legătură și cu copiii. Poate acum aveți curaj să faceți un copil sau poate acum copiii voștri în viața lor au parte de vreun eveniment foarte important pentru care au nevoie de susținerea voastră. Toată luna aprilie va fi benefică în această direcție. 20 este numărul arcanei judecata. O renaștere. Reluăm ceva, dar la nivel mai profund. La câteva ore după, soarele va intra în Taur, tot în casa voastră a 6-a, unde se regăsește Mercur și va aduce vitalitate, determinare. Pentru câteva ore veți avea cumva ocazia să spuneți da, asta vreau să fac, de mâine schimb totul, mănânc sănătos, mă trezesc mai devreme, am grijă de mine, ies la plimbări, timp pentru mine. Pe data de 21 aprilie, Mercur va retrograda aici la 15 grade Taur. 15 este cifra diavolului, care va scoate la suprafață toxicitatea. Adică modul în care procrastinăm zi de zi, modul în care nu avem grijă de noi sau mâncăm pe drum în mers. Evident, deloc sănătos. Pe această perioadă în care Mercur va retrograda, este bine să nu semnăm contracte sau să nu vindem nimic sau să avem grijă la serviciu, ce spunem, când spunem, ce comunicăm și unde este mai bine să ne abținem pentru a ne asigura că informațiile sunt corecte. Eu vă doresc o lună aprilie minunată și haideți să vedem ce ne spun și cărțile. Mesajul pentru cei cu marcaj puternic de Săgetător este: Floare, să fii sincer cu tine. Cu cât vei fi mai sincer cu tine în luna aprilie, cu atât vei avea mai mult claritate asupra lucrurilor și a viitorului către care te îndrepți, cu încredere de această dată. Poate vei avea parte de o surpriză care va schimba totul pentru tine. 17 este cifra Universului și a clarviziunii, a omniscienței, ceea ce înseamnă că poți avea vizibilitate în viitorul tău, ți se pot arăta niște idei, îți pot veni niște idei pe care vei fi împins de la spate să le pui în aplicare. Evident, liberul arbitru ți aparține. Prințesă, numărul 1. Ești propriul tău cavaler pe cal alb, cum s-ar spune. Acest personaj are Excalibur aici, este foarte neconvențional, așa să spunem. Drept urmare, prințesă este... Să fii prințesă sau prinț este o poziție în ascensiune. Să știi că într-o zi vei conduce un regat. Ți se vor arăta niște indicii despre cum poți evolua, atât la nivel de statut social, dar și la nivel personal, și nu ai nevoie de nimeni ca să faci acest lucru. Tu poți singur să te susții și să mergi mai departe, să avansezi către tot ceea ce îți dorești. Numărul 1 este magicianul. Ai toate ingredientele pentru a face din viața ta ceva de succes. Spațiul sau cosmosul, să nu îți fie teamă să spui, să nu îți fie teamă să articulezi, să cânți. Poate ai vreun talent ascuns. Scena te așteaptă, indiferent de care este talentul tău. 43. Să aduci din eter în planul fizic lucrurile pe care ți le dorești. Să îi permiți lui Saturn din Pești să vindece traumele copilăriei sau ale neamului și să treci peste bariere, să treci peste timiditate, să îți asumi focul, să ai curaj să explorezi, să avansezi și să te dezvolți. Să ai încredere în tine, focul, din nou 16, turnul, să dai practic cu ce nu îți convine de pereți, să ai curaj, să fii de neclintit, aș putea spune aici. Optimism. Numărul 40, ai totul sub control, soarele din Taur te va ajuta să pui în practică, să materializezi lucrurile la care până acum doar ai visat. Voința sufletului tău devine acum realitate. La nivel de relație, plan material, plan emoțional.
zona relațiilor aveți justiția, pajul de cupe, turnul și 2 de monede. La nivel de relații, pentru că veți avea, după cum spuneam, luna plină, și am avut un semnal, din balanță în casa voastră 11, este momentul să îți faci planuri de viitor. Planuri care poate până acum au fost la nivel de intenție, dar acum devin realitate și să ai curaj să o faci. Poate va fi o provocare, poate nu va fi ușor, însă ai tot ceea ce îți trebuie. Gândește-te bine și fii realist în anumite privințe, pentru că se poate realiza. Iar Venus, guvernatoarea balanței, va intra în Gemeni, în comunicare. Pentru unii dintre voi, surpriză, cineva la care vă gândiți foarte mult, vă transmite mesaje sau revine la gânduri mai bune sau veți afla că cineva poate stă pe gânduri în ceea ce vă privește și ar vrea să vă contacteze, dar există aici posibil un mic impediment. Sau pur și simplu veți avea o surpriză să vedeți că cineva vă contactează, revine către voi. Sau posibil să cunoașteți pe cineva care să vă zguduie lumea și să nu știți ce să faceți, să fiți nevoiți să cântăriți, să vă uitați puțin la voi, la relația voastră, la ceea ce iubiți, la pasiunea voastră, pentru că veți avea active casele 5 a romanței și 7 a relațiilor. Regina de spade, limite sănătoase. Pentru unii dintre voi va fi nevoie să trasați niște limite sănătoase. Pentru alții dintre voi va fi nevoie să spuneți stop sau să vă purtați singuri de grijă, să aveți curajul să spuneți și ceea ce vă cântă sufletul, ceea ce vreți voi să spuneți în relații. Pentru că această poziție de aici este mai mult să facem așa ca să fie bine. Adică mergeți cumva împotriva curentului, iar acest lucru vă dezechilibrează cu luna plină acolo. Pajul de spade. Cineva va căuta să vorbească cu voi sau este un moment potrivit acum să spuneți ce vă doriți sau să vă faceți planuri de viitor. Planuri care au legătură cu casa 7 și cu relațiile voastre de lungă durată. Puteți cunoaște acum pe cineva cu care să intrați într-un parteneriat, într-o căsătorie, pentru că justiția înseamnă și căsătorie. Puteți avea parte de o surpriză ca cineva să vă propună căsătorie. Regele de monede. Cineva vă poate propune căsătorie în luna aceasta. Pentru alții dintre voi puteți divorța, chiar dacă aveți copii, de cineva și să vă faceți planuri de viitor pentru că există dragoste acolo unde mergeți. Steaua și nebunul. Dragii mei, pentru voi cu amprenta pusă atât de profund pe relații, în luna aprilie aveți prilejul să vă întâlniți cumva drumul, soarta, omul potrivit alături de care să intrați într-o relație stabilă sau să o luați de la început. Pentru alții dintre voi să încheiați o relație care a durat de foarte mult timp, dar care nu vă mai împlinea și acum să aveți această realizare că este ok, puteți merge pe cont propriu, că puteți rămâne optimiști și trebuie să aveți încredere în voi și că vă veți descurca singuri și acest lucru vă duce către vindecare și vă duce mai aproape de omul potrivit vouă. O energie superbă. Ce puteți face cu luna plină din casa 11 pentru viitorul vostru? Separare. Cineva realizează cumva că voi sunteți viitorul sau cineva se separă de viitorul partener sau aveați niște planuri de viitor pe care acum va trebui să le amânați sau este recomandat să le amânați. Pentru alții dintre voi vă separați de un trecut pentru a vă îndrepta către un viitor mult mai bun. Deci luna plină de acolo vă dă ocazia să vă eliberați de prieteni care nu vă ajută, de grupuri de oameni care vă distrag și vă fac să pierdeți vremea aiurea sau de statutul, de comunitatea care vă încurcă, în care pierdeți efectiv vremea. Și aveți asul în mânecă, să luați o nouă șansă, să riscați, viața este frumoasă, să fiți strategici, aveți opțiuni la îndemână.
Mercur în Taur, în casa 6-a. Rutina voastră de zi cu zi nu vă spune solitudine, ci vă spune ai grijă de tine, pentru că dacă tu ai grijă de tine, uite cine te poate vedea, uite pe cine poți cunoaște. Este o lună de succes. La nivel de plan material, faetonul îndrăgostiții, regina de spade, 8 de monede. Sunteți urmăriți de regina de spade, care este o energie feminină, dar nu numai, care știe ce vrea. Posibil pentru voi amprenta să fie pusă luna aceasta pe voința sufletului vostru și să aveți curaj și optimist să o faceți, pentru că vă veți pune în această lună bazele unui viitor mai bun. Regina de spade aici face bani, știe clar ce are de făcut și ce alegere are de făcut, către ce se va îndrepta la nivel profesional sau la nivel de plan financiar, pentru ca viitorul ei să fie strălucit. Iar regina de spade sunteți voi. Vă vine o idee spectaculoasă, genială, prin care să faceți ceva unic pentru a accesa abundența. Iată, se eliberează din calea voastră bolovanii, se înlătură, da? Din drumul vostru neclaritatea și căpătați o viziune foarte amplă asupra viitorului vostru și asupra lucrurilor pe care le aveți de făcut. Mi-a apărut tot așa întoarsă. Nu mai trebuie să zăboviți, pentru că roadele care au fost plantate, semințele care au fost plantate aici, vor da roade. 4 de bâte. Unii dintre voi puteți să începeți o afacere proprie, iar pentru alții dintre voi viitorul va deveni acum stabil, mai stabil ca niciodată. Unii dintre voi vă îndreptați către achiziția unei locuințe. Mai durează foarte puțin. La plan emoțional avem lumea, împărăteasa, temperanța, pajul de spade și regele de cupe. La planul emoțional aici cineva revine către voi organic, pentru că realizează, după cum spuneam, care sentimente pentru voi. Sunteți în fața unui nou început. Fie cineva își declară pe neașteptate sentimentele pentru voi și în sfârșit acest lucru trebuia să se întâmple, fie cunoașteți pe cineva care de această dată își va asuma rolul ca parte integrată dintr-un cuplu și va face lucrurile corect, pentru că are și voință foarte multă și determinare, este și spontan, dar are și sentimente, este matur emoțional. La nivel de sănătate, atenție la gât, atenție la șolduri, atenție la răceli, la glanda tiroidă, la hormoni și la regimul alimentar. Regele de monede. Se repetă același rege ca aici. Deci posibil unii dintre voi să intrați într-o căsnicie, să fiți ceruți în căsătorie. Alții dintre voi vă căpătați cumva un soi al independenței. 8 de monede. Posibil neliniștea voastră până acum să fi fost așa la nivel de nu văd viitorul din perspectivă financiară. Dar iată că acest lucru acum devine mai limpede, mai cristalin. Pentru alții dintre voi, la nivel emoțional, vă liniștiți, pentru că v-am spus, cineva depune efortul. Poate partenerul vostru, dacă sunteți într-o relație stabilă, în luna aceasta va face lucruri alături de voi, va face niște treburi. Și asul de monede, pentru mine acest as înseamnă și căsătorie, cerere în căsătorie sau bunăstare sau o stare de bine pe parcursul întregii luni. Foarte, foarte bună energia, foarte bună. O carte ca energie generală așa. Cântec de leagăn, 38, liberul arbitru și din nou Excalibur sau dăm tonul. Voi în această lună veți da tonul, pentru că sunteți magnetici, veți putea atinge gloria, celebritatea, faima, dar trebuie să înlăturați timiditatea, să înlăturați starea aceea de rușine, de teamă și de frică. Talismanele.
Casa a 5-a, care v-am spus că va fi activată pentru voi, luna nouă din Berbec. Foarte importantă, o schimbare care vă va face să vă simțiți foarte bine. Pe de altă parte, atenție la dulciuri, da? Schimbați-vă regimul alimentar, pentru că dulcele în corp spune ceva, pe lângă faptul că zahărul este nociv. Aveți elefantul, puterea de a face niște schimbări la nivel de regim alimentar. Taurul, iată, vorbim fix despre mâncare în casa voastră a 6-a, sau aveți legătură cu un taur. Leul, din nou, păstrați-vă optimismul și mintea limpede, pentru că vă veți găsi stabilitatea, vi se ivește o ocazie, o cheie inițiatică, sau puteți să vă cumpărați casă, asul de monede, puteți să vă găsiți inclusiv un nou serviciu sau vi se măresc veniturile, veți avea foarte mult succes dacă sunteți persoane publice. Uite inelul, da, acea cerere în căsătorie, dacă nu neapărat în luna aprilie vi se întâmplă, să știți că acum se creează conjunctura astrală, vortexul de energie prin care acest lucru se va întâmpla. Aveți de curățat foarte multe lucruri la nivel de casa 11-a, nu mai pierdeți timpul cu oameni care nu fac decât să vă tragă în jos. Un nou început, casa 5-a, pasiune, hobby-uri, porniți către ceva de viitor, iubire plină. Aveți nevoie de vitamine în corp, puteți să vă schimbați regimul alimentar, încheiați, înlăturați ceva toxic. Am semnul pești, Saturn în pești vă ajută, este ca și când se mai întoarce roata și în favoarea voastră, veți avea un succes și pe plan financiar și la nivel de relație. Trebuie să vă ascultați în permanență intuiția. Și aici am zor de zi sau zor. Deci este nevoie să încetiniți un pic ritmul la nivel de rutină. Mai poate fi și un nor. Atenție la stres, la nivelul hormonilor din corp. Aveți nevoie de mai mult somn. Veți avea alegeri de făcut, așa sau așa. Orz. Culegeți niște roade. Pe de altă parte, noi avem o vorbă în limba neaușă. Nu strica orzul pe gâște, adică casa 11-a. Înconjoară-te de oamenii pe care îi admiri pentru a ajunge ca ei. Nu poți, într-un grup de oameni care te blochează și care emit frică, să reușești. Nu poți de acolo. Roz mai poate fi, chakra inimii, iubire, sau va fi o lună foarte bună pentru tine. Iubire necondiționată, cineva îți declară iubirea, sau din senin cunoști pe cineva și situația va fi roz, iubitoare. Cam atât, dragii mei, vă mulțumesc tare mult pentru atenție, vă doresc tuturor să aveți o lună aprilie minunată și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Vă îmbrățișez pe toți, pa, pa!